Salut, eu sunt Marcel Lazar și pe acest canal voi vorbi despre cărți. Sper că nu doar eu și cred că nu doar despre cărți. Ultima carte citită este Zuleiha deschide ochii de Guzel Iahina. Este un roman de ficțiune, deși nu este chiar ficțiune, fiindcă este despre deportările din Rusia, dintre cele două războaie mondiale. Personajul principal este Zuleiha, o tătăroaică care îndură foarte multe la început la ea acasă, apoi este deportată în taigaua rusească. Spre sfârșit apare o mică intrigă amoroasă, deși este mai mult despre dragostea de mamă și cumva despre soarta femeilor din estul Europei. Mie mi-a adus aminte de cartea Aniței Nandriș, 20 de ani în Siberia, o carte pe care o am citit-o în copilărie, o carte foarte puternică, acolo fiind vorba despre amintiri adevărate. Însă și această carte vorbește despre o parte din istoria noastră și merită citită. Interesant este că Guzel Iahina este nepoata unei învățătoare tătare care a fost deportată în Siberia și cel mai probabil Guzel Iahina știe aceste informații de la prima sursă. Și alt lucru deosebit, mi se pare, citind autori contemporani, este că poți să intri pe YouTube și să vezi interviuri cu ei. De exemplu, Iahina a fost acum câteva săptămâni în urmă la Pozner și a ieșit un interviu foarte bun. Evgeni Vodolaskin recomandă cartea, Ludmila Ulitskaya, Radio Guerilla și mulți alții și o recomand și eu. Și am o întrebare. Voi de ce citiți?